Bine ați revenit la un nou episod din Zoom pe literatura română, ediții înregistrate. Invitata noastră de astăzi este poeta Olga Ștefan, care i-a tocmai apărut la editura Paralela 45, volumul Civilizații. Mulțumim, Olga, pentru receptivitate. Da, exact aia. Exact, gestul întâi. Bună și mulțumesc și eu pentru invitație. Felicitări pentru apariția cărții, trebuie să fie o fericire, fie și numai din simplu motiv că e o perioadă în care se tipărește cu trăita, iar poezia se încadrează mai mereu în categoria sacrificată. Cum e priveliștea acestei pandemii civilizate pentru tine? Într-adevăr, apariția cărții a fost cu atât mai surprinzătoare cât ea ar fi trebuit să fie apărut deja prin martie și lucrurile s-au precipitat în așa măsură încât nu am știut dacă va mai apărea în acest an sau dacă îi va fi anulat publicarea, tipărirea până anul viitor. A venit ca o surpriză faptul că în iunie au reușit cei de la Paralela 45 să dea drumul noilor apariții din categoria asta fiction. Pe de altă parte, pandemia, în general, pentru mine a fost o perioadă pe care n-aș numi-o nici angoasantă, nici deprimantă. Mi-am dorit o pauză pe care a forțat-o cumva situația asta. Altfel, eu locuiesc în Cluj, n-am avut parte de mari enervări în perioada pandemiei legate de faptul că nu s-ar respecta regulile sau chestiuni de genul acesta, dar nici nu m-am hazardat foarte mult. Acum, privind retrospectiv, mă gândesc că puteam să fiu ceva mai relaxată, fiindcă nici statul pe loc nu-mi face bine, în general. Mă bucur că acum am reușit să mai ies, am venit acasă la Hunedoara și parcă privesc chiar vara cu aceiași ochi pe care mă temeam că i-am, mă rog, metaforic vorbind, îi voi fi pierdut dacă mă lăsam așa angrenată prea mult în frică. A fost productivă această perioadă, adică te-ai relaxat și dar ai scris mai mult decât. A fost productivă în sensul că deja aveam începute și mereu amânate niște drafturi pe care le-am finalizat, finisat în sfârșit. Adică n-am mai avut scuza aceea rutinei care nu mă lasă sau care nu te lasă să te ocupi așa cum ți-ai dorit de viața ta secretă de scriitor. Și chiar am finalizat manuscrisul unui alt volum pe care sper să-l și public în viitor, așa că sunt într-o perioadă foarte fertilă, dar cred că aș fi fost oricum. Adică n-a avut neapărat legătură directă cu acest eveniment global, ci s-au aranjat pur și simplu lucrurile ceva mai bine. Pe de altă parte, am fost și ocupată, adică am fost prinsă în fața calculatorului, având meseria de profesor, a trebuit să predau online și să mă familiarizez cu viitorul, ca să zic așa, pentru că e clar că în direcția asta se va merge, s-ar fi mers probabil Crezi oricum. că școala virtuală are viitor în România? E ceva Pentru ce se că a pretează? ne limita la clasa tradițională cu băncile dispuse, așa cum le știm de când eram noi mici și cum le știu și părinții noștri de când erau mici, ar însemna să ignorăm faptul că cei care vin în fața noastră, clienții noștri, fac parte dintr-o generație care nu mai vede lumea ca pe un șir de bănci dispuse, unele în Așa e. spatele celeilalte. Și atunci platformele astea educaționale sunt, cum să zic, instrumente ideale pe care poți să arăți mai mult, să oferi mai mult,
dacă știi să le folosești cu discernământ. Și acum eu zic că astea 2 luni au fost așa, 2 luni pilot. Și pe de altă parte recunosc și îmi fac mea culpa că eu însă mi-am fost destul de sceptică la început. Mai mult sceptică din cauza faptului că am senzația că nu avem și nu am avut un program coerent Da. la nivel național. Iar asta e dezamăgitor, faptul că se așteaptă de la tine, profesor, chiar suplinitor în cazul meu și în cazul întregii generații din care fac parte, de profesori de română care nu se pot titulariza, se așteaptă totuși ca tu să vii cu soluții. Nu am poziția și obligația să vin cu soluții pe care ar trebui să mi le ofere cineva de la înălțimea altui potențial financiar, de la înălțimea altor responsabilități. Asta nu-mi place, faptul că în continuare trăim sub spectrul acesta al vocației care suplinește sau care îndură cu sfințenie orice mică umilință, mică, mare umilință. Da, asta, pe mine asta m-a deranjat la început, până când am demarat toată povestea și eram din nou eu cu elevii mei, neținând cont de măsura în care era sisific sau nu efortul din lunile astea ciudate. Elevii sunt cei care te motivează să rămâi totuși în sistemul acesta. Mă, nu, mă demotivează de foarte multe ori, nu mă motivează. Ce mă motivează e faptul că asta a fost marea mea pasiune de când eram copil. Adică să renunț la a face asta ar fi să o dezamăgesc pe Olga foarte, foarte tânără care participa la Olimpiadele Naționale de Română și care își dorea să continue cu orice preț în zona asta, să continue o carieră în zona asta. Mereu am zis că în cazul meu zarurile au fost aruncate de la început, adică nici nu aveam cum să aleg altceva, pentru că am și început să scriu de foarte mic, am și avut norocul sau ghinionul să mă îndrăgostesc de literatură de foarte tânără și atunci ar fi o trădare continuă și implicit o eroziune continuă pentru mine să fac orice m-ar duce tot mai departe, așa ca cu frunză, departe de malul ăsta la care am ajuns și pe care m-am simțit mereu în siguranță. Da, e o marjă poate prea mare de confort și de siguranță, având în vedere faptul că o marjă prea mare de confort și de siguranță pe care mi-am luat-o în momentul în care am ales cariera asta, pentru că mi-am dat seama că am închis foarte multe alte porți. Adică ajungi atât de specializat și hiperspecializat, mergând an de an la concursuri, predând an de an după aceeași curriculă, încât ți-ar fi foarte greu să te apuci de altceva, să alegi altceva. Dar nici nu mai îmi pun probleme așa. Am la un moment dat, prin noiembrie, în fiecare an, un moment din ăla de blackout, când zic că îmi dau demisia și o iau de la capăt și fantazez un pic pe marginea acestui lucru. Și las întotdeauna o însemnare, nu uita că iar te-ai gândit că pleci, vezi că prin iunie plângi după copii pe la sfârșitul lunii și ți-e dor de ei. Nu știu, e foarte complicată relația profesor-elev, profesor-ceilalți profesori, profesor-elevul care ai fost, adică e un spectru foarte mare de indivizi pe care cauți să nu-i dezamăgești, practicând meseria asta, te ține în priză, nu prea poți lăsa garda jos. Asta e senzația mea, nu poți să faci lucrurile cu jumătate de măsură. Nu prea înțeleg pe cei care Da. se complac și rămân așa undeva într-un fel de anonimat asumat.
Știi, profesorul ăla de care nu-ți amintești. Foarte mulți care își iau masca asta de la bun început și o poartă cu, mă rog, cu câtă demnitate poți purta o astfel de mască, de câtă demnitate poți face figurație în propria ta viață. Da, pentru asta tocmai pentru că din afară se vede un pic un haos în sistem și e clar că este deficitar și dezavantajează profesorii și elevii și de asta vreau să știm că haosul vine din lipsa unei din lipsa înțelegerii faptului că fără o politică educațională coerentă la nivel de unități școlare, în primul rând, nu prea faci mare lucru. Adică asta ar trebui să fie amprenta pe care o lași, să fie acel antet invizibil pe care îl ai ca profesor arondat unei anumite instituții. Știi? Noi facem lucrurile așa. Toată lumea privește în sus, spre spectral minister care de multe ori nu vine cu soluții și eu cred că am putea să fim mai uniți, dar pe de altă parte gândește-te că sunt generații deja stratificate de profesori din vechea gardă, profesori foarte tineri deja formați în ultimii 4-5 ani și atunci există un fel de generation gap în cancelarie care se adâncește sau ale cărui limite se simt o dată în plus în momentul în care oamenii ăștia merg la clasă, petrec, zicea cineva că sună prost și impropriu la clasă. Mie mi se pare că sună bine, cum să zic, merg în clasă, pot să merg și într-o clasă goală. Merg la clasă ca și când aș merge la bunici. Adică merge în mijlocul unor oameni care îți sunt dragi și pe care îi localizezi acolo. Chiar prefer să folosesc expresia asta impropria, asta așa ca o paranteză. Dar ziceam, merg acolo între elevi și le plantează semințe care încolțesc într-un ritm diferit, haotic și copiii ăștia pleacă din școli nu ca niște grădini cultivate și îngrijite, ci ca niște jungle din care mai au ei ulterior de plivit, prășit, defrișat, reinventat și așa mai departe. Da, cam metafora asta vegetală o am în minte de câte ori văd așa grupurile astea de adolescenți din ce în ce mai confuzi, gândindu-mă inclusiv la mine ca adolescentă, cu toate că eu am avut același set de profesori din clasa 5-a până între a 12-a pentru că am studiat în același colegiu, iar lucrurile păreau să fie mai stabile atunci. Ziceai de diferența asta între generații și cum sunt și profesorii diferiți între ei, doar că cumva mă gândesc că un profesor, tocmai pentru că are atâtea generații de copii care îi trec prin fața ochilor, n-ar trebui să fie mai deschis către schimbare și să se plieze mai ușor către pe, nu știu, hai să zic, modelul noului copil? Asta e o întrebare retorică. Da, nu știu. Nu vreau să teoretizez prea mult în zona asta. Da. Pentru mine asta e slujba diurnă, dublată, cum am zis, de pasiune, dar n-aș intra mai mult în detalii, că nu am ambiția de a schimba eu sistemul. Am și eu destule incoerențe de rezolvat uman, personal. Nu sunt încă în măsură să am înțeles. Persoluții. Atunci aș trece puțin la presa culturală, care în ultima perioadă a trecut printr-o criză profundă și înainte ea cam șchiopăta, dar măcar arăta bine la nivel simbolic. Lucrurile s-au lămurit, presa merge înainte, ba chiar am citit, aș vrea să citez,
Odată cu revenirea în print și într-un nou format a revistei noastre, ne reluăm în această pagină seria de recenzii de carte împreună cu cea mai bună echipă de cronicari literari de pe piață, Cosmin Ciocleș, Doris Mironescu și Bogdan Alexandru Stănescu. Este un citat din Marius Chivu, Înapoi la cărți, în Dilema veche, numărul 842, din 28 mai 3 iunie 2020. Sigur că trebuie să ne bucurăm că presa culturală a început să trăiască din abonamente, că nu s-a trecut totul pe online, dar te rugăm de curiozitate, ne da de două, trei nume de femei care scriu cronică literară în mod frecvent, poate ar merita menționate, chit că nu s-ar califica în cea mai bună echipă de pe piață. Nu știu, să facem... pe cine citești dintre cronicare care au mai rămas? Nu citesc pe nimeni constant, acum, sincer, nu prea. Mi se pare că deja se rulează același limbaj aproape de lemn sau de pal, nu știu cum să numesc, în preza culturală, încât la un moment dat m-am plictisit. Da, era, știi, aura asta, să citești presă culturală când aveam vreo 20 de ani. După ce am împlinit 30 de ani, am zis că aș prefera să citesc ce vreau eu. Pe aceiași și aceiași care scriu despre aceiași ai lor, prietenii lor. Și, dintre femei, uite, de exemplu, eu apreciez foarte mult ce scrie Andreea Pop în Vatra. Ține o rubrică Cei care vin, mi se pare, pe debuturi. E unul dintre puținii cronicari care mai fac cronică de întâmpinare și este un lucru important pentru cei aflați la început de drum. O spun și din postura cuiva care nu a avut parte de foarte multe recenzii la primul volum și nici la următoarele, pentru că nu erau sub acea rază a ceea ce este cool, a ceea ce are acel vibe cool de carte despre care se vorbește, al cărei nume se vehiculează în mod special. Cum are asta nouă, că deja are, dintre ale mele, și mi se pare foarte ciudat că sunt redescoperite celelalte prin prisma acesteia. Dar, na, acolo a fost o problemă de politică editorială, plus notorietate autorială, plus apartenență sau non-apartenență la găști literare care există, sunt o realitate. Cei care fac parte din găști literare sunt foarte jigniți dacă le spui că există, adică nu-și asumă propria identitate în acest sens. Deși mie mi se pare un lucru normal, într-o societate democratică, să faci parte dintr-o gașcă sau dintr-un partid este ceea ce îți dă gustul propriei tale libertăți de asociere, adică ai această libertate de a te asocia. Nu știu de ce oamenii care au spirit de turmă ar vrea să fie mai percepuți ca niște individualiști când e clar că nu sunt. Dar, uite, Andreea Pop, văd foarte multe nume noi prin revistele care sunt prin proces de reinventare, de exemplu Echinopsul are o nouă echipă redacțională și au apărut nume pe care, spre rușinea mea, încă nu le-am reținut, dar care sunt promițătoare dintre tinerii studenți. Însă sunt și foarte multe femei care scriau și apoi au abandonat cronica literară, fie în favoarea unor studii mai solide, fie, nu știu, în favoarea unor studii proprii, dincolo de ceea ce ține de presa culturală. Acum 3-4 ani, de pildă, scriau Amalia Cotoi, Ana Maria Deliu, dintre numele noi, tinere, din presa culturală, pe care le citeam. Și e, cred că, uite, Beatrice Lepădat, nu știu ce mai face, nu știu dacă mai scrie, ea scria pe internet, am mai văzut-o cu niște intervenții, dar într-o vreme chiar ținea inclusiv cronică muzicală și cronică de teatru destul de spectaculoasă și apoi e sigur cazul personalităților, să le spunem, hibride, dar fără conotații peiorative, adică scriitori care se ocupă și de cronica literară,
tot de la Vatra, Gabriela Fecioru, pe care o și știu destul de bine și o apreciez și ca poetă, dar și ca, să zicem, învățăcel, în sensul că ea se ocupă și de studii feministe. Și tot din zona feminismului apreciez în continuare ceea ce scrie Medea Iancu, în Dilema, pentru că personalizează, își personalizează cronicile, recenziile și le dă, da, și latura asta tăioasă, manifest, care e necesară, cum ziceam, într-un peisaj ofertant, cum e cel al culturii române. Mi se pare excelent că există atât de multe voci. Dar, na, în echipa de cei mai buni amintim aceiași 3-4 și pe care mi-ai citat. Chiar acum mă uitam că are ICR-ul ceva proiect în care, bineînțeles, că a îngrenat doar bărbați. Femeile au fost iar ocupate cu ținut copiii în brațe și făcut cumpărături și nu au uitat să lucreze și cu mintea. Și, da, Institutul Cultural Român nu legitimează prezența femeilor în cultura română, eventual ca muze sau ca poete în alb. Da. Acum folosim cuvântul alb, că nu suntem L'Oreal, știi, care vin și citesc într-o seară plăcută și apoi dispar în ceața din care au venit. Da, chiar voiam să te întreb și de absența textelor, scritoarelor de manuale și, în general, modul în care este percepută o scritoare. Atenție! Scriitoarele nu lipsesc din manuale. Nu, doar că sunt din manuale, lipsesc din lista canonică de autori, da, pentru BAC și lipsesc din conștiința profesorilor care au senzația că nu merită să predea decât ceea ce este pentru BAC, creând, de fapt, un fel de patchwork, de însăilătură a literaturii române care nu mai are coerență în capul elevului, că de aceea spune copilul că o scrisoare pierdută e scrisă de Camil Petrescu, pentru că el le învață în paralel, sub egida genului dramatic, învață și comedia de secol XIX și drama de idei din secolul al XX-lea, fără să vadă, de fapt, logica aparițiilor acestora, logica influențelor, adică istoria literaturii române a încetat să fie o poveste și a devenit un tabel cu o serie de conținuturi de bifat pentru a asigura succesul vremelnic al tânărului bacalaureat. Există manuale, depinde de, există manuale alternative în continuare pe piață, există manuale în care apar scriitoare, chiar cu fragmente destul de generoase, mă gândesc la manualele Humanitas, în special la manualul din clasa a noua, în care exista o selecție destul de generoasă de texte ale scriitoarelor, sigur, dintre scriitoarele de mainstream, Ana Blandiana, nu știu, Nina Casian cu poeziile în limba spargă, bineînțeles, fără implicațiile, mă rog, ideologice, din Simona Popescu, din Exuvii. Deci aceste numele pot fi familiare elevilor dacă se lucrează cu un manual bun și cu un profesor care crede că literatura e și altceva decât materie de bacalaureat. Acum, fără să-i critic pe cei care, prin forța împrejurărilor, ajung să predea în licee în care numai așa se pot manifesta. Sunt foarte multe chingi, inclusiv instituționale, care nu-ți permit să faci mai mult. Dar, într-adevăr, lipsesc din lista canonică și lipsesc probabil și din lecturile generale ale tuturor, inclusiv ale părinților, elevilor. Și atunci nu se prea vorbește despre literatura scrisă de femei, probabil. Pe de altă parte, există și, știu că am scris un articol în Scena Nouă, acum vreo 2 ani, apropo de absența scriitoarelor din manuale,
Există și așa o amuzantă conjunctură prin care majoritatea profesorilor de română sunt, de fapt, profesoare, care îi predau pe domnii scriitori. Doamnele profesoare îi predau pe domnii scriitori, invită domni scriitori primiți de Uniunea Scriitorilor în sălile de clasă ale elevilor, care la rândul lor le vorbesc despre alți domni scriitori și accidental despre câte o doamnă care e eventual și o apariție exotică, Da. dincolo de talent. Asta e ce am putut, este ceea ce am putut eu observa. Sigur că nu avantajezi literatura scrisă de femei punând-o sub umbrela delicateții, fragilității, fineții și sensibilității, pentru că nu-i cazul, cel puțin în literatura bună scrisă de femei, așa că aș prefera să se vorbească despre literatura română scrisă de femei și despre literatura scrisă de femei în termeni proprii. Adică decât să studiem, să decupăm ceea ce ne convine ca să ilustrăm contribuțiile sexului slab, mai bine să așteptăm un pic și să facem lucrurile ca lume, că altfel ajungem tot acolo. Da. Ca o doamnă scriitoare, ai vrea să ne citești ceva din noua carte? A, da, o să citesc. Sincer, nu am ales înainte. Am zis că o să citesc acolo unde deschid. E foarte ciudat că mie îmi plac majoritatea textelor din acest volum. Adică nu am texte hit, cum aveam în celelalte, niște texte care merg la sigur, pentru că el a fost finalizat acum 2 ani. Dar de acum 2 ani și până în ianuarie, când am dat bunul de tipar, l-am tot transformat, am tot rașchetat, ca să zic așa. Și au rămas chiar poeziile mele preferate din tot ceea ce scrisesem între, să zic, 2016 și 2018-2019. Așa că mi-e foarte greu să aleg ceva care să meargă la sigur. De aceea voi fi aleatorie în ceea ce citesc. La terasele din cartiere pe care nu le cunosc, mi se pare uneori că îl văd pe tata. Dar acest om de la masă nu s-a rugat pentru puritatea mea și n-a putrezit odată cu urmele ei calcifiate. El n-a avut ambiții nerealiste. Întâmplările lui nu vin din hubris și nu cu ochii mortului din vise, împăienjeniți, lapte strâns pe suprafața cafelei, se uită o secundă la mine. Toată viața mi-am dorit să redevii un animal dezirabil, îi spun. Când coșmarul te lasă gol în paturi de motel neîncălzit, când ai picioarele moi și uneori corpul diform al unui cocoș care aleargă fără cap, mă tem pentru tine. Am amplificat arheologia unor noțiuni temute, noblețea și loialitatea, mereu suave, mereu retorice și vai, cum le-am simțit pe pielea mea biciul. De atâția ani dau, instabilă ca luna, numai recolte infidele, împotriva statisticii. Sunt pentru oricine își manageriază micul domeniu doar hazard, potential casualty și nu râvnesc decât să te revăd în străinii cu ochelari de soare ce poartă expresia omului care știe să urmărească gliciurile din personalitatea ou a unui copil în furia și neajutorarea adultului și să iubească toți oamenii pentru asta. Sau a cuiva remaiat de o dragoste nouă pe cale să facă un mare, dar inutil și stupid sacrificiu. La terasele din cartiere pe care nu le cunosc, mi se pare uneori că ești tu. Ai o viață nouă care nu merge. Pasiuni mici, prost hrănite, îți țin de urât. Pe scheletul educației țepene din anii experimentali și al convingerii că lucrurile cad definitiv în moarte, frica toarnă în mine un clopot toxic de sticlă. Așa și mai citesc un poem, Diana. Sunt fiica adoptivă a secolului meu. El m-a învățat să devin asertivă. E suavă amintirea îndepărtatei carități și scutul meu neurastenic. De la un capăt la celălalt, în după amiezele din ultimii 10 ani,
mă alegi de pe acum să le angajezi biografiei, plouă și ne bem sărurile pe terasă. Nu sunt one size fits all, o falsă cauzală, o problemă de gramatică, pe cerul pudrat cu artificii, al microbiștilor privați de libertăți, eternii soți dotați cu six-packs leșinate și popcorn. Încă e o surpriză pe această sârmă de telegraf libertină, vacuitatea din sânul feminismului rebutat. Crezi că îi poți scăpa ambiției? O întrebare de un miliard. Parcările din moluri au devenit locuri comune și ne intră în vise, ca niște case din copilărie unde am suferit abuzul indiferenței. Cel mai greu de salvat de la necrozare, încrederea în sine. Mori și corpul tău e învelit într-o maramă de șerghiui pentru totdeauna. Ne urmărim în mașini sau trădăm. Implică-te în tot, îți spune naratorul la trezire, când plângi pe Cohen, până nu devii o obosită care pierde noțiunea de ritm și scrie proze cu ochiuri inegale, această tunică din urzici a fratelui mic, odă ciclului menstrual, odă kilogramelor pe care le ignoră, pentru că este o ființă spirituală, o ființă introspectivă, o mamă care își ia copilul de la petrecere și mănâncă pe drum pachetelul cu tort la inaugurarea căruia n-a participat decât din prag, îngânându-l la mulți ani al eșecului și peste ani într-o instituție neutră, cu gard viu, numere de ordine și gărzi plictisite, al trădării. Nu mă mai țin minte? Eu te țin. Mă gândeam acum când citeam că mai sunt multe autoare care scriu cronică literară, dar tot așa cum am zis, dublate de statutul poetei, două dintre ele mi-au și scris pe carte și în nesimțirea mea am uitat să le menționez la întrebarea anterioară, așa că fac un asterisc. E vorba de Teodora Coman, care, pe lângă, mă rog, o admirabilă poetă și o admirabilă profesoară de română, scrie și o cronică literară foarte percutantă, și, bineînțeles, Alina Purcaru, care scrie și despre literatură universală foarte mult. Ea e unul dintre cititoarele pe care le admir foarte mult, le am ca model în sensul de inclusiv ritm al lecturii. Și, bineînțeles, nume mare ar mai fi Grațiela Benga de la Timișoara, și Adriana Stan, ele au și fost în juriul concursului, mă rog, Galei Sofia Nădejde pentru literatură scrisă de femei. Dar ele, într-adevăr, joacă așa în liga studiilor literare deja. Eu am menționat în câteva nume tinere acolo, în sensul că am speranța că ele vor continua să scrie cronică literară, profesionist și nu se vor dedica exclusiv altei zone. Și așa pe, am scris și Radu Vancu, dar el e ascuns aici, adică e un pic subversiv ascuns pe nu știu cum se numește asta, am uitat, nu manșetă. Da. Chestia asta. Poate, când pui semnul de carte, e foarte util. Ai participat deja la un eveniment cu distanțare, nu-i așa? Da, mă rog, a fost o lectură la Muzeul de Artă Recentă, la invitația lui Claudiu Comartin. El a fost moderator, a fost o lectură / mini-lansare de carte, prezentare, în sensul că am avut ocazia pentru prima dată să-mi prezint și cartea, lansările fiind încă blocate. Și a fost mai ales o lectură a mea și a lui Răzvan Țuc. Te-ai simțit? N-a fost neapărat ciudat. Adică, la evenimentele astea care implică poezie, oricum nu venea foarte multă lume. Nu cred că am participat la vreo lectură care să fie adunat foarte, foarte, foarte mulți oameni. Sau n-a fost cazul ca acum să stea oamenii pe după gard și să nu fie primiți în incintă, că sunt prea mulți. Mi s-a părut chiar o oază de normalitate, adică am avut senzația și am în continuare speranța că lucrurile vor reveni treptat în matca pe care au părăsit-o în martie, inclusiv la nivelul dialogului și inclusiv la nivelul gestului noastre care n-au fost forțate, n-au fost dublate de purtarea măștii, fiind în aer liber.
Nu am simțit pe nimeni în mod excesiv crispat. Într-adevăr, nu ne-am îmbrățișat, dar na, eu sunt ardeleancă, noi nu prea ne îmbrățișăm oricum, că suntem mai reci, așa, nu prea practicăm sportul ăsta la apropiere. Însă, întotdeauna, prietenii mei din București mi s-au părut mai afectuoși și de data asta i-am simțit așa reținut. Mi-a plăcut, adică mi-a plăcut că s-a dat tonul evenimentelor de acest tip deja din toiul verii, când de obicei ele cam amuțeau, cam amorțeau, se zicea că vine vara, pleacă studenții, pleacă toată lumea spre țările calde ale concediului. Nu mai pleacă acum. Nu mai pleacă acum concediul e în cărți, luăm o vacanță așa interioară sau suntem tot în vacanța aia deja de ceva timp. Nu, chiar a fost o bucurie pentru mine și nici nu am pus problema să nu merg, chiar dacă am făcut un pic de drum de la Cluj spre București, a fost o binevenită ieșire din decor și pentru mine. Și cred că a fost reușit evenimentul așa și prin felul în care spărgea gheața asta sub care hojbăiam parcă toți și ne gândeam că nu o să ne mai revenim cu Da. adevărat. Sper să aibă urmări, adică să fie toată vara presărată și de câte o ieșire din asta, din cotidian. Un Cristian a insistat să te întreb la câte festivaluri literare românești ai fost invitat în ultimii ani? Asta pentru La că două. La la două. două festivaluri. Știu că mi-ai spus că o să mă întreb de asta și m-am tot gândit. Am fost la festivalul ăsta de la București, Festivalul de Poezie Internațional de Poezie București, în cadrul căruia aveam, de fapt, lecturi moderate de, mă rog, autori poeți ai generației mele. În 2017 și în 2018, adică am fost la două ediții, și am mai fost la festivalul Discuția Secretă la Arad în 2017. Atât. Nu. Sper că nu omit. Bine, am mai fost la o lectură, un mini-festival Poesis la Satu Mare, dar nu a fost de atât de mare anvergură. Și cam atât. Nu am participat la festivaluri. Și nici într-un caz la festivaluri din astea cu nume răsunător în ultimii ani. Așa au fost circumstanțele. Acum pot pune la socoteală maratonul de lectură, care ar fi fost festivalul Ștefan Augustin Doinaș. Nu știu dacă aș fi fost invitat fizic, dacă se ținea fizic, dar așa ne-am strâns mai mulți. A fost un eveniment din ăsta efervescent, ne-a ținut în priză câteva zile. La Iași n-am fost invitată niciodată, nu exist pentru Iași. Sincer, nici nu-mi pasă, cum să spun, e ciudat, poate ar trebui să fiu frustrată, dar nu sunt, pentru că mie mi-au plăcut mai mult evenimentele sau ocaziile literare de tipul cursuri de creative writing pe care le-am ținut, cum ar fi cel de la Morning Poets, mă rog, e făcut de Andrei Zbârnea, el este creierul operațiunii și pe care curs am ținut chiar online, pentru că așa a fost să fie, ar fi trebuit să merg în mai la București, încă eram în stare de urgență. Sau anul trecut am fost la Festivalul Super, tot așa pentru liceeni. Am senzația că învăț mai multe dintr-o ieșire de tipul ăsta decât dintr-un festival care, mă rog, e la limita dintre langoare bahică și expozeu, așa, semi-reușit. Adică ții tu un discurs, un expozeu, cum ziceam, pe care nu-l ascultă nimeni neapărat. E ideea asta că ți-ai face relații sau că te-ai face cunoscut într-un festival, dar nu știu în ce măsură te faci mai cunoscut decât
postând o poezie pe Facebook, pe care lumea o vede sau nu, e în newsfeed sau nu, no. Dar la două festivaluri am fost. Da, pentru că noi ne gândeam cumva că acum cu online este foarte simplu să ceri solidaritate de breaslă, dar practic tot grupurile care au fost vizibile și până acum toate acelea sunt parcă mai vizibile. Da, sau, mă, nu știu dacă tot aceleași sunt vizibile, mi se pare că există o ofensivă, în special din zona cititorilor, mai mefienți, mai greu de păcălit. Sunt blogeri foarte tineri care citesc foarte mult și care nu au criteriul ăsta de coolness din, din incinta literaturii. Adică ei își pun propriile etichete și valorizează fără complexe și atunci poți avea surpriza să fii citit de oameni foarte tineri, foarte diferiți de cei care aparent dau tonul în literatură. Dar, repet, eu nu spun lucrurile astea de pe o, dintr-o postură frustrată. Pentru mine, frustrant, literar vorbind, a fost un singur lucru ever și anume să nu scriu. Adică, momentele în care nu pot să scriu sunt momentele în care sunt într-adevăr frustrată și în care tind să văd mai multe neajunsuri, defecte ale celorlalți. În momentul în care știu că am proiectele mele și treaba mea, nici măcar nu mai țin o socoteală festivalurilor la care ar fi trebuit să fiu prezentă și nu sunt. Mie chiar îmi convine un vazi anonimat, pentru că nu cred că am zis tot ce era de zis în literatură. În literatura mea, eu ca personalitate, ca om care scrie, nu am dat tot ce puteam să dau și așa că să fiu supralicitată acum când sunt pe undeva pe la jumătatea drumului ar fi un abuz și pentru cititorii de bună credință și pentru mine. Poate m-aș opri, poate m-aș complace, habar n-am. E mai bine să fii într-un relativ cont de umbră, nimeni nu te suspectează de nimic în momentul în care se întâmplă asta. Și atunci stai un pic liniștit. Nici nu știu ce are festivalul să mai fi, de fapt, la Bistrița. La Bistrița am fost în 2012, știu că acolo oricum nu prea se rulează aceiași invitați, pentru că ideea e ca tot mai mulți să meargă și să citească și să fie acolo. Și nici nu știu la alte evenimente din astea sub egida USR, habar n-am că nu sunt în USR, Uniunea Scriitorilor, nu partid, nici în partid. Nu sunt, n-am apartenență nici politică, nici instituțională foarte serioasă. Probabil că se mai țin ceva lucruri interesante, prin această organizație. Cum să e organizație, ce e Uniunea? E o Uniune de creație cu iz sovietic, așa. Fără să jignesc. Chiar îi înțeleg pe cei care au intrat, pentru că inclusiv pe cei tineri și fără să fac mișto acum, cred că au vrut să schimbe ceva, s-au gândit că pot să mai schimbe fața lumii aceleia, dar nu cred că au mari surse de izbândă. Adică tot merg la lansările de carte din... N-am dispreț pentru ei, dar nu am nici maximă apreciere când văd că valorile sunt așa oscilante acolo. Temperatura e reglată în funcție de tot soiul de criterii extraliterare. Atunci nu pot să apreciez ce se întâmplă acolo. Asta cu festivalurile. Am văzut că faci parte din jurul ediției din acest an de la concursul de manuscrise de la casa de editură Max Plehat. Vei vedea cu ochii tăi că potențial există, adică cred că știi deja asta, voci noi și puternici apar constant. Sigur îți amintești de temerile pe care le aveai în momentul în care ai debutat.
și mai ales înainte de un concurs de manuscrise, aș vrea să le transmiți potențialilor concurenți ceva care să Da. îi încurajeze sau... Da, într-adevăr fac parte, spre bucuria mea, din juriu de anul ăsta, de la concursul de manuscrise Max Blecher. M-am bucurat că m-a invitat Claudiu Comartin să fac parte din juriu. Asta înseamnă că, nu știu, am îmbătrânit și am un cuvânt de zis, habar n-am cum să mă raportez ca om care ieri era debutant și astăzi e jurat într-un concurs, mă rog, prestigios și dorit, râvnit, cred că vom avea mult de citit. Eu sunt un caz aparte în chestiunea debutului, adică debutul meu a fost dublu. Am debutat odată la 10 ani și încă o dată, renegând ce mi s-a întâmplat în copilărie cu publicarea unui caiet de poezii pe care le strânsesem eu, imaginându-mi că aș avea un volum, așa la sfatul unor autori locali de aici, sfat primit de ai mei. Am debutat atunci, eram așa un copil minune și am redebutat la 18 ani la editura Vinea și cumva am stat așa sub zodia fraudei, a falsului, că erau oameni care știau de cartea aia de la 10 ani, oameni care nu știau despre ea și până la urmă, na, cu toate ceasurile, debutul meu așa zis asumat. Nici n-am participat la Mihai Eminescu, adică nici n-am fost inclusă în premiile astea, pentru că avea ISBN cartea de la 10 ani, adică a fost un redebut simbolic. Și atunci emoțiile mele erau cumva legate de conștiința propriei imposturi ca debutant, deși eram foarte tânără și atunci, aveam 18 ani. Și, pe de altă parte, erau legate de nesiguranța pe care mi-o conferea oricum vârsta. Adică era prea târziu pentru mine să mă mai răzgândesc, să mai aștept. Că dacă aș mai fi așteptat, ar fi dispărut chiar factorul care mă făcea spectaculoasă. Eram foarte tânără și știam ca și când n-aș fi atât de tânără și atunci aveam... așa, un avantaj din punctul ăsta de vedere. Pe de altă parte, nu se simțea în textele alea că n-au fost atât de lucrate, adică nu a avut un cuvânt de spus niciun autor matur. Pe de o parte, pentru că generozitatea e o calitate rară în lumea asta, adică nimeni nu te sfătuiește așa, fără niciun interes. Sunt puțini oamenii care o fac și, din fericire, dintre cei care o fac, uite că sunt și editori care au, într-adevăr, așa, o generozitate înnăscută raportat la cei pe care îi citesc, îi ajută. Mă gândesc, mă rog, la Claudiu, la Dan Coman, care ține cursuri de scriere creativă, inclusiv cu elevii. Cine să mai vină în minte? Simona Popescu, care la fel ține astfel de cursuri. Din Cluj, chiar din Facultatea de Litere, Ruxandra Cesereanu a fost mereu un mentor pentru multe generații. Eu n-am trecut prin cursurile ei de creative writing, pentru că atunci când eram eu studentă, țineam un curs de creative writing pe proză și eu n-am vrut să scriu niciodată proză, așa că n-am ajuns să lucrez cu ea așa ca discipol, decât ca studentă și mă, acolo era altă chestiune, chestiunea științifică. Dar generozitatea e o calitate destul de rară. Și atunci eu cumva creștem așa ca o plantă sălbatică și se simte asta în acel volum al meu. Așa că mesajul meu pentru cei care își trimit manuscrisele ar fi să se bucure că n-au debutat la 10 ani. Sper că nu avem cazuri de copii minune, că nici nu știi ce să le zic. Mie n-aș ști ce să-mi zic dacă m-aș întâlni pe mine la 10 ani, pe mine cea de acum 20 de ani. Cred că
Nu știu, mi-ar fi foarte teamă pentru copilul ăla, n-aș ști încotro o să o ia. Eu sunt, în fiecare zi mă gândesc că am avut un imens noroc să fiu un adult funcțional, cât de cât. Pentru că e greu să gestionezi o personalitate de tipul ăsta și să treci nevătămat prin adolescență. Și să accepte faptul că s-ar putea ca ceea ce trimit acum să nu fie variante finite, să nu fie cel mai bun lucru pe care l-ar putea oferi în acest moment, astfel încât dacă nu câștigă, nu înseamnă că volumele sunt de aruncat, sunt de ținut în sertar și de recitit. Toți facem asta. Adică eu am texte la care mă gândesc de 3, 4, 5 ani și pe care le scriu sau încep să le scriu abia acum. E un proces continuu și un atelier care nu se închide, ăsta al scrisului. Adică nu poți să-ți dorești să debutezi doar ca să umpli un gol din viața ta. E aproape comparabil cu situația în care faci un copil ca să salvezi o căsnicie. Nu poți să scrii o carte ca să te salvezi de tine însuți. Nu poți să scrii o carte doar ca proces terapeutic, deși are o dimensiune terapeutică scrisul pe care nu o poți ignora. Așa că mesajul meu e așa, pentru cel sau cea sau cei care vor debuta în urma acestui concurs, și pentru cei care nu vor debuta aici, dar cărora probabil că o să le oferim oricum un feedback. Cu siguranță că dacă pui cap la cap un manuscris, înseamnă că vrei, ești serios în privința asta și că o să scrii tot timpul. Dar, na, nu toate cărțile de debut sunt așa badges of honor peste ani. Adică mai bine să debutez cu o carte pe care să nu o renege, așa cum am făcut eu. Acum mi-am redescoperit cărțile din copilărie și mi se par mișto oricum și zic din nou despre ele, oricât de bizar ar fi. Mi-e mai greu să explic povestea asta cu copilul minune și cum e să fiu un copil minune. Îți dai seama, eram copil minune pe vremea când și Adrian Copilul Minune era o personalitate proeminentă pe scena românească și așa că aveam întotdeauna așa un shrug și era foarte cringe, cum zic elevii mei, să aud sintagma asta asociată mie. Am trecut peste treaba asta cu bine și cu revoltele de rigoare despre care am zis. Nu știu ce altceva să le transmit, să și fie motivațional. Eu sunt și ca profesoară destul de realistă. I'm not sugarcoating it. Nu e ușor. Un debut spectaculos vine și cu mare cantitate de invidie pe care nu o resimți direct, că nu e asta lumea în care să fie atacat direct. E o lume pasiv-agresivă și o să le... Da, și te afectează așa prin ricoșeu. De multe ori e de preferat să te înjure cineva în față decât să o facă așa prin tot felul de subterfugii. Însă, meritul trecut pe aici, dacă scrime. Eu chiar cred că o să primim manuscrise foarte bune. Pentru că mă uit în jur și mă uit și la concursurile de liceeni pe care le-am mai jurizat, la Alicat, la Gelu Naum. Și văd că sunt tineri care scriu mult, scriu bine, scriu cu proiect, știu ce vor să facă și chiar mi-ar plăcea ca cel puțin 4-5 oameni să debuteze anul ăsta la orice editură, la orice editură care să se și ocupe de ei, adică să nu-și bată joc de ei și să nu le îngroape cărțile, că se mai întâmplă și asta din păcate și e îndauna, inclusiv îndauna stimei de sine a autorului. Am pățit și eu cu o carte nu de mult, în 2016, să fie oarecum îngropată și mă tot gândesc că puteam să aleg altă editură, puteam să fac lucrurile altfel, în așa fel încât să nu simt că de fapt e prost volumul. Că nu era cazul, era pur și simplu inexistent.
Și aici e un mesaj și pentru editurile care au obiceiul să scoată cărți bune și să le îngroape prin orașele de provincie din care provin, nu e ok. Nu e regulă să faceți asta. Mai bine renunțați dacă nu le puteți promova. Da, am notat. Da, nu, Chiar o nu-i forța, ajungem nu, mult. de chiar Casa de Pariuri Literare e una dintre editurile care se ocupă de promovare. Într-adevăr, poezia e nișată și ți-asumi cumva că nu o să aibă vânzările pe care le-ar avea cicliturile, știi? Dar, na, sunt situații, uite, de cărți pe care nu le-am găsit decât la târgurile de carte și care Da. ulterior n-au mai intrat și în librării sau despre care am aflat citind din poetul, poeta respectivă pe internet și negăsindu-le în librării, negăsind posibilitatea de a comanda cartea, fiind un ciudă că n-am știut, că n-a fost promovare înainte de lansarea la târg, n-am știut despre scriitorul respectiv sau scriitoarea respectivă și nu. E frustrant pentru cineva Așa este. că nu fie la curent, așa cum și-ar dori cu tot ceea ce apare. Dar, nu, acum, într-adevăr, dacă publici poezie, ți-asumi că o să stai cumva cu volumele și în stand-by sau că unele librării or să le refuze, dar tot merită să primiți o ofertă editorială. Așa este. Da. Atunci, în 2016, aveam lansare și încă nu veniseră cărțile în librăria în care aveam lansarea din Cluj. Da, nu-i vina nimănui dacă iei lucrurile așa, with a grain of salt, dar sunt așa niște factori din ăștia de ignoranță plus lasă-mă să te lasul românesc care au ecou, mai ales în sufletul artistului, ca să folosesc un clișeu, care poate nu mai vrea să facă o a doua carte, o a treia, a patra. Așa este, da. Dar ar trebui să ținem cont de toate lucrurile. Da. Eu, știi, uite, nici primul meu volum de la Vinea nu se găsea, nu s-a găsit. În Cluj nu l-am văzut niciodată într-o librărie, se găsea, nu știu, online și pe la târg, inclusiv pe la târgurile de carte continuă să apară. E și așa cam cu typos, cam fără bun de tipar, cam zorit, că și asta e un lucru care mă deranjează. Și mi-aș dori foarte mult să îl reeditez cu niște texte inedite din aceeași perioadă, dar încă n-am. Am găsit să îmi doream să le public la o editură, acum nu mai vreau neapărat acolo pentru că nu intru în detalii, dar vreau să zic că aș vrea să-i dau o față nouă și șansa să iasă în lume, măcar fără greșelile alea, fără așează, scris cu E de mine, că aveam 18 ani și nu gândeam, cred că și alte inadvertențe din astea, fiindcă e de, na, te deranjează să îl citești așa cu bălării, cum mi se pare mie acum. Dar, ce să zic, voi vedea cum se mai aranjează lucrurile. Deja am prea multe proiecte editoriale și e o lume tot mai imposibilă pentru afacerile de tipul ăsta. Nu sunt afaceri, sunt pasiuni, da. Poate într-un viitor, poate nu acum, Da. dacă vrei să începi cu altceva, dar într-un viitor te mai îndepărtași de asta. În paralel, dar să nu. Nu știu, vreau așa o derogare de la titlul de grafoman, dacă scot trei cărți într-un an, că trebuie să-mi public și doctoratul și vreau să fiu scutită de calificativul ăsta sau să mi-l pun eu anticipativ. Ai vrea să încheiem cu un poem? Da, mai citesc tot din volum, dacă e mie la îndemână aici. Cu ocazia asta, sper să le și trezesc curiozitatea celor care încă nu l-au citit, să-l cumpere, se găsește deja în librării.
paralela 45 prin Diana Iepure, îl și promovează intens, spre bucuria mea, spre ușurarea mea, într-un fel. Să nu fie unul foarte lung, ăsta caut. Ok. Să citesc poezia Biografie, care a și apărut acum 2 ani într-o antologie a poeziei feminine, un număr, de fapt, antologie al revistei Steaua, care era dedicat poeziei feminine. Biografie. Aici e băiatul pe care îl va răpune un tifos, mica civilizație din navele în derivă devenite școli. Aici, tatăl meu, încă al frumuseții și al vigorii, și rușinea, că la 16 ani scrii despre cât de bine înveți la școală, despre cât de bine ai vrea să înveți și ești unicul fiu, absolvent de 8 clase la generală X în autobiografie, că te-ai oprit din citit un roman japonez peste care crește floarea pupoasă a iernii jilave și o piesă firavă de Barbu Ștefănescu de la Vrancea ștearsă din toate programele, în afară de a ta. Un gând de structura vârfului de săgeată sub o piele inertă devine gând din care anxiosul desparte liniștea nouă, bărbatul neclintit în straie de Astrahan. Oamenii care îți vor face rău, oamenii cărora le vei face rău, sunt tot copii și încă pot să moară loviți de o dacie papuc care nu-i vede jucând corciul lor barbar de fotbal. Cunoști perversitatea insinuantă a unei fete mici care nu știe ce face și vrei să pui mâna de-a valma pe umeri la sub braț de-a lungul unei coloane pentru care poartă corset medicinal, imposibil de ghicit sub jerseu. Ce fericire să fii, mlădița bolnavă, floarea din geam, să fixezi privirea lui tulbure de mlaștină în care trăiește un om rău și să ai între dinți cruzime, înainte să te iubească pentru el datorie, dinainte să știe ce-s datoriile, tu. Îți mulțumim, îți mulțumim și că ai fost alături de noi și te aștept să de pe cu viitoare proiecte manuscrise. Da, poate cu reeditarea despre care am vorbit, vedem, să vedem cum se aranjează și lucrurile așa, să nu fie împovărător pentru editori, că probabil că anul ăsta este oricum pentru voi o provocare. Este o provocare, dar acceptăm provocările. Sigur, păi asta e. Ăsta e mindset-ul corect. Să ne auzim bine, mulțumesc la Zoom pe literatura română. Cum? Să ne auzim cu bine la Zoom pe literatura română. Da, ne auzim cu bine la Zoom pe literatura română. Un super proiect. Am urmărit până acum celelalte emisiuni și chiar m-am bucurat că m-ați invitat și pe mine. Mulțumim. Noi ne mulțumim. De noi. Salut!